Cosa ci dicono? Niente, siete pronti? Allora, siccome la festa compie 20 anni, i ragazzi che sono nati nel 91, quindi compiono 20 o 21 anni, qui davanti si facciano vivi e siamo loro i primi ad aprire con danza e musica questa festa, che anche per loro è una festa di compleanno. Ecco, allora accogliamo con un forte applauso gli amici di Amur dalla Romania. Una piccola indicazione: loro suoneranno 10 minuti, a un certo punto vi sembrerà che abbiano finito, voi non andate via perché è uno scherzo, un trucco e il pezzo continua, quindi quando ci sarà un momento di silenzio non andiamocene ma restiamo qui ad ascoltare Amurg. Ci spieghi un po' di che cosa si tratta? Sono delle danze rumene popolari. Danze rumene popolari, un applauso per gli Amurg. Asta e hora românească, cine
joacă sârba, bătrânește legăna, cântă lăutare, zic cu foc mai tare, ca zboră la flămânzi în sat. Jocaista când trecute se joacă să nu se uite între tine și bătrâni ca la oameni buni. Joacă fetele, căcăi, nu se lasă, nu-și legei, răsucesc mustețelii și strâmbabilii. Mândri-s moldoveni, joacă cățăteni, joacă sârba, bătrânește legăna, cântă lăutare, zic cu foc mai tare, ca zboră la flămânzi în sat. Supărat-i moșilii că baba n-o pus să fii, azi la hora satului că ia dracului. Moșilii, ce faci, baba nu poate să joace, spatele o țăpenit, o îmbătrânit. Mândri-s moldoveni, joacă cățăteni, joacă sârba, bătrânește legăna, cântă lăutare, zic cu foc mai tare, ca zboră la flămânzi în sat. Mândri-s moldoveni, joacă cățăteni, joacă sârba, bătrânește legăna, cântă lăutare, zic cu foc mai tare, ca zboră la flămânzi în sat. Aș iubi-o, dar mi-e frică. Să mai crească, dar vine altul să o iubească. Mai bine să iubesc eu, mă, că-i fată din satul meu, mă. Mai bine să iubesc eu, mă, că-i fată din satul meu, măi, măi. Aș iubi-o, dar mi-e frică.
satul meu, mă. Vino să te iubesc eu, mă. Să nu te iubească altul, că-ți dau foc și ți-am de satul, mă. Să nu te iubească altul, mă, că-ți dau foc și ți-am de satul, mă.